În Elveția poți să pui și 20.000 de euro deoparte, pe când în Germania abia poți să pui 2-3.000 de euro pe an deoparte. Fraților, de unde este atâta diferență când Elveția cu Germania îi o aruncătură de băți una de alta? Deci pur și simplu eu nu înțeleg cum are Elveția atâta putere să dețină și să mărească salariile de la an la an, pe când în Germania sistemul european urcă prețurile și salariile le scade. Eu nu pot să-mi dau seama, dați-mi și voi o explicație ce are țara asta de 9 milioane de locuitori și de unde are atâta putere să mențină economia pentru 9 milioane de oameni perfect și totul ca ceasul elvețian.